Ce mai faceți, mă? Bine ați revenit la un nou episod. Na, primul meu episod, dar astăzi vom face parcurs. Din câte vedeți, sunt singur, dar trebuie să fac și liniște, pentru că nu vreau să trezesc vecinii. Hai! Arătați. Bine! E frică să nu vină vecina de acolo. Deci astăzi vă arăt câteva moduri de parcurs. Stați un pic să-mi las telefonul aici. Yay! Undeva drept, undeva drept, undeva drept. Este drepte. Da, din câte vedeți 2020. Mașini. Hai, punem telefonul. Dacă mă vedeți, fiți atenți. Ăsta este un mod de parcurs. Acum o să iau telefonul și o să filmez cum îl și o să vă arăt cum îl fac. Da, hai să mergem. Bunica-miu. Nu știu ce face, dar ați văzut? Uite, încă o dată. Este duminică și este foarte frumos. Stați un pic. Bine, gata, m-au chemat un pic să mănânc. Le-am spus că nu m-a luat stomac, deja. Pompierii! Pompierii! Pompieri! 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 LOL! Hai, 1, 2, 3 și hai să mergem! Easy! Da, și am fost mai pe acolo și am căzut și ghiciți ce? Mi-am rupt piciorul fix acolo și a venit un nene și mi-a zis: da, ai și prea devreme, pentru că mă băgasem acolo. Deci da. Cam asta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut, nu uitați, dați like și subscribe, vă rog frumos. Hai, pa, ceau, vă pup, ceau.